Salut! Am să vă arăt în acest tutorial cum să faceți acest sistem de prindere pentru brățările prieteniei. Aveți nevoie de ațele pentru o brățară. Acest sistem se poate face pentru brățările unde ațele sunt simetrice. Vedeți, aici am câte două din fiecare culoare. De data aceasta nu le-am mai tăiat la 1 metru, ci le-am tăiat la lungime dublă. Deci ațele au 2 metri, este pentru o brățară cu 6 ațe. Deci practic am tăiat 3 ațe mari de 2 metri. Și încă o ață cu care vreau să fac bucla de aproximativ 60 de centimetri. Iau ațele pentru brățară, măsor jumătatea. Și voi începe să fac bucla de undeva din lateral, adică nu chiar de pe mijloc. Voi începe cam cu un centimetru jumătate mai în stânga. Atunci îmi setez cu degetele locul și iau ața cu care vreau să împletesc. O voi așeza în jos. Și o țin cu degetul mare și apoi voi face un nod înainte și am grijă ca să prind în buclă și ața capătul de jos. Și am făcut ca un nod. Acum voi face un nod înapoi și la fel prind. Și ața aceea. Și merg tot cu noduri înainte, înapoi. Mai fac vreo două noduri și apoi voi tăia excesul de ață ca să nu mai chinui să o cuprind mereu, pentru că ea nu se va desface. Deci acum tai acest rest de ață și continui să fac noduri înainte, înapoi, până când bucla mea este suficient de lungă. Ok, am făcut bucla de aproximativ 4 cm. Acum aduc capetele împreună și voi face un nod înainte peste toate ațele. Și încerc să strâng cât mai tare aici capătul. Voi mai face un nod. Ok, și de obicei fac un nod prin buclă. Trag tare, tai capătul de ață și dacă vreau ca să fiu sigură că nu se desface, pun foarte puțin aracet aici la capăt. Ok. Și presez și las să se întărească. Iar pentru capătul celălalt, am aici o brățară terminată. Voi împărți ațele în două și în fiecare parte voi face o împletitură în trei. După ce am făcut împletiturile, tai resturile de ață. Și acum pot folosi sistemul de prindere și aici se face un nod. Asta este. Mult spor!